ani. Prima variantă este de o lungime de 82 de kilometri, a doua variantă este de o lungime de 62 de kilometri. A doua variantă, măcar că este mai scumpă pentru că constructiv vor trebui mai multe investiții de făcut. Potrivit primului proiect, șoseaua de centură va avea 6 porțiuni. Aceasta va porni din cartierul Telecentru, va trece pe lângă localitățile Trușeni, Grătiești, Tohatin, porțiuni care vor fi doar reabilitate. Totodată, segmentele de drum de lângă localitățile Colonița, Sângera, Sociteni vor fi construite de la zero. Și cum lucrările de construcție a șoselei de centură vor începe de lângă cartierul Telecentru spre Sângera, aici în apropiere de satul Humulești, muncitorii ar putea ajunge abia în 2017. Cum n-ar fi, într-o parte, și așa e bine, și așa e bine. Dar mai bine pensat să treacă. Drumul trebuie și aici. Tot spune că să fac, poate ar da Dumnezeu și să îndeplini odată promisiunile. Oamenii vor avea unde să muncească. Deși bani s-au găsit doar pentru construcția a jumătate din drum, autoritățile speră că peste 3 ani șoseaua va fi gata. Avem asigurat finanțare pentru sectorul 1, 2 și 3 în sumă de 52,8 milioane. În restul sectoarelor care vor fi în lucru vom propune pentru băncile financiare prealabil noi am discutat. Lucrările la prima jumătate a șoselei ar putea începe la anul.